Hai, face gimnastică. Așa. Acum. Cu mâinile în șolduri. Așa. Și cu mâna. Acum așa. Și așa. Și așa. Și așa. Acum așa. Ce faci, mami? Gimnastică. Bravo! Cu cine? Cu Luisa. Bravo! Acum. Ea se învârte. Opa! Ai căzut! Ai căzut! Hai să facem și genuflexiuni și flotări. Hai, fă! Las-o! Hai sus și facem joc de gleză. Da, joc de gleză, da. Cu fața la cameră, uite așa. Așa, și un joc de gleză. Hai să facem, pune-te jos, crăcănează-te și fă. Măi, ce gimnastă, măi! Ca cine faci, mami, gimnastică? Ca Luisa. Ca Luisa? Da, ca Nadia? Facem asta. Dali. Ca Nadia, așa? Da. Ia, arată-i lui Luisa cum face Nadia. Asta face. Ce face? Uite, șpagata. Șpagata? Deci eu nu pot mai mult de atât. Hai să facem... Uite ce șpagată face fata aici, sfoara. Nu știu pe aia. Face sfandări laterale. Alea pe picior, așa, stânga-dreapta. Când te lași pe un picior. Ah, da. La sport nu așa vă zice, fandări, că așa se numesc. Așa. Hai, mami, fă și tu. Ce faci, mami, acolo? Gimnastică. Așa, cu mâinile în față. Opa! Ai căzut! Și hai și rotări de bazin. Așa. Ia? Ia cum face Ingrid? Hai, fă rotări de bazin. Așa, bravo, mami, așa, bravo. Măi, ce înviorare face fata, măi. Cum așa? Sărim ca mingea. Da, la asta e expertă. La sărit. Haide, așa. Hai cu fața la cameră, fă. La mine, uite-te, așa. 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 Măi. Acum, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Și. Oh, accident. Haideți să facem acum așa. Oh, deci e cam greu. Faceți morișca mai bine. Mărișcă. Morișca, mami. Hai ca la bate vântul frunzele, așa. Bate vântul frunzele, se învârtesc moriștile,
Iar... Cum era? Bate vântul frunzele. Cu mami, hai să cântăm. Se învârtesc moriștile, rândunica pe sus zboară, iar eu trag șmeul de sus. Te întinzi? Da. Și eu mă întind pe tine. Gata. Atins.